Venituri de milioane la Banca Națională a Moldovei, salariul guvernatorului Băncii Naționale a rămas neschimbat și la fel de generos. Astfel și anul trecut Octavian Armașu a încasat un venit de peste 1.900.000 de lei, adică peste 163.000 de lei lunar. Deși ceva mai puțin, dar tot peste 1.000.000 de lei au câștigat în 2022 și viceguvernatorii BNM. Anul trecut, guvernatorul Băncii Naționale, Octavian Armașu, a primit 1.963.127 de lei. Lunar ar fi o leafă de aproape 164.000 de lei. Dar acest venit nu a fost singurul obținut de guvernatorul BNM. El a mai încasat peste 26.000 de lei din dobânzi, dar și peste 394.000 de lei din arendarea terenurilor. Mai mult, de-a lungul anilor, Armașu a reușit să cumpere porțiuni întregi de pământ agricol. Din declarațiile de avere, ar fi peste 170 de terenuri. Acesta deține mai multe imobile și conduce un Volvo XC60 fabricat și cumpărat în 2017. Deși ceva mai puțin, ridică salarii anuale ce depășesc suma de 1.000.000 de lei și subalternii săi. Prim viceguvernatorul Vladimir Munteanu a luat o leafă de peste 1.516.000 de lei, cu alte cuvinte peste 126.000 de lei lunar. La venitul salarial adăugător, Munteanu a beneficiat și de prime în valoare de peste 130.000 de lei. Tot peste 1.500.000 de lei a primit anul trecut și un alt viceguvernator, Tatiana Ivanichkina. Pe lângă salariu, i-au fost achitate și diurne de peste 12.000 de lei. Aceasta a primit o indemnizație de 2.000 de lei de la întreprinderea de stat pentru silvicultură Hâncești Silva. Viceguvernatorul Arcadia Albu, care s-a alăturat echipei Băncii Naționale din 1 martie anul trecut, venind de la o bancă elvețiană, a câștigat în cele 10 luni peste 1.302.878 de lei. Acesta a indicat și leafa pentru 2 luni la banca din Elveția, unde a încasat peste 25.000 de franci elvețieni, care ar echivala cu peste 500.000 de lei. Totodată, Arcadia Albu a scris că a primit bani din dividende din chiria două apartamente din Elveția, unul care iar aparține, dar și alte venituri. Directorul adjunct al Departamentului Sisteme și Plăți a încasat în 2022 un salariu de peste 721.396 de lei, adică mai mult de 60.000 de lei lunar, iar un șef de direcție din cadrul Departamentului Raportări și Statistică a primit un salariu de 524.135 de lei, ceea ce ar fi peste 43.000 de lei lunar. Asta în timp ce însăși directorul acestui departament a câștigat aproape 830.000 de lei anual, adică 69.000 de lei lunar.